Ce? Îmi permiteți să scot masca? Parcă suntem la distanță care ne-ar permite. Deci, haideți să vedem. Facem partea introductivă 1, vorbim la general, după care mergem pe partea specifică, vreau să arătăm și câteva slide-uri pe care să le puteți filma. Cred că veți avea suficiente imagini de protocol necesare. În rest, eu am de gând să vorbesc și vreau să încep prin a spune mulțumesc. Vreau să le spun mulțumesc tuturor oamenilor care acum un an au avut încredere în mine și vreau să vă comunic faptul că fac tot posibilul ca în municipiul Chișinău lucrurile să se schimbe spre bine în mod substanțial. Ceea ce vreau să vă rog este să-mi acordați un pic atenție și vreau să aduc sincere mulțumiri fiecărui locuitor al municipiului Chișinău care a avut încredere în mine, celor din echipa cu care am mers în campanii, dar și post-campanii nemijlocit. Mă refer la echipa executivului. Dacă e să readuc aminte programul electoral, vreau să vă comunic că din ceea ce ne-am propus pentru acest an au fost realizate mult mai multe lucruri. O să ne oprim succint la fiecare dintre ele. Acum un an am zis foarte clar și am să citesc pentru fiecare: munca mea începe imediat, lucrurile nu așteaptă, iar locuitorii își doresc schimbări și rezultate. În această perioadă am lucrat cu fiecare consilier, am fost și rămân primarul tuturor locuitorilor, indiferent de apartenența politică. Vreau să reiterez că exact la fel, în acest an, am muncit în fiecare zi. Am avut parte de foarte multe lucruri pe care le-am realizat împreună cu echipa. Uneori mai complicate, uneori mai simple, uneori cu mici erori, altele reparate pe parcurs, am învățat din mers. Este o experiență extraordinară pentru fiecare dintre noi, mă refer la echipa executivă. Acum, la întrebarea unde este echipa executivului, sunt foarte mulți, nu am dat preferință cuiva anume ca să fie la acest raport. Știu că urmărește fiecare dintre cei cu care facem front comun pentru rezolvarea problemelor Chișinăului de zi cu zi. Și în această privință vreau să vă asigur că avem aprecieri pentru fiecare membru al echipei. Și aceste aprecieri sunt distincte. Unele mai bune, altele mai puțin bune. Vreau să vă spun că raportul integral, care urmează să fie publicat, poate la sfârșit de an, astăzi include peste 1000 de pagini. Iar sinteza pe care am făcut-o împreună cu echipa, astăzi poate include vreo 40 de pagini din proiecte prioritare, la care o să ne referim foarte succint în această privință. Și eu vreau să vă asigur că așa cum am început, am modernizat capitala, atunci când foarte puțini aveau încredere sau credeau inclusiv cei care au votat, pentru că eu mă întâlnesc cu foarte multă lume, că aceste schimbări pot fi posibile în termeni foarte restrânși în toate sectoarele capitalei, în toate suburbiile capitalei, indiferent de preferințele politice. Acest lucru s-a întâmplat în acest an. Iar vreau să vă spun că din acest an spre mai departe, acest lucru va lua amploare.
Și eu vreau ca municipalitatea Chișinău să își readucă faima de altă dată. Oraș alb, oraș verde, faima de capitală. Ajunge atât timp cât a fost dezordine, haos și demodernizare. De la bun început m-am axat pe câțiva piloni și au fost foarte substanțiale. Este vorba despre transparența, deschiderea și obiectivitatea în raport cu cetățenii, orașul și noi înșine, cei care ne aflăm la cârma capitalei. La propriu am pornit de la zero. Ceea ce am găsit în primăria municipiului Chișinău nu pot considera altfel decât dezastru în toate structurile, începând de la cele mai birocratice până la cele mai puțin birocratice. În acțiuni, în demersuri, în documente, în arhivă. Ori acea arhivă care lipsește astăzi. Eu aș fi vrut foarte mult să mergem în teren, să vă prezint proiectele. Sunt proiecte foarte multe. În teren, probabil cel mai simplu este să reușim să vedem cum s-au schimbat lucrurile între timp în Chișinău. Dar, cu toată certitudinea, cu toată sinceritatea și cu tot angajamentul public, reiterez, astăzi, în 2020, Chișinău are cele mai multe proiecte implementate concomitent de la independență încoace. Și acest lucru este posibil. Dacă există voință politică, dacă există comunicare, dacă există oameni care să vrea să facă acest lucru. Chișinău astăzi este cu adevărat un mare șantier în lucru. Mare șantier care nu și-a schimbat substanțial bugetul, pentru că în linii mari bugetul este practic același care a fost anterior. Cu mici deficiențe, pentru că e perioada pandemică. Și cu unele deficiențe în ceea ce ține de deficitul bugetar. Iată, când mă refer la faptul că am fi vrut sau vrem să vedeți aceste imagini, dacă ați putea un pic să deconectați lumina, pentru că eu cred că este suficient pe partea asta de introducere, reiterez, mulți dintre cei care vă amintiți, inclusiv în această sală, în martie sau aprilie, mai sau iunie, la televizor sau în mediul de experți, pe Facebook, pe rețele de socializare, altele, ne convingeau că nu trebuie să facem acest lucru. Că trebuie să lăsăm lucrurile pentru perioade mai bune. Poate la sfârșitul anului. Iată, suntem la sfârșitul anului, perioada mai bună, din punct de vedere a pandemiei, nu a venit. Iar proiectele pe care le-am făcut și le-am realizat în municipalitate sunt și vor rămâne. Am mers înainte pe toate domeniile. Nu există domeniu care să nu fie cuprins. Pe alocuri, repet, cu critici, dar astăzi realizate pentru locuitorii municipiului Chișinău. Aici avem strada Albișoara, despre care probabil nimeni la începutul anului chiar nu credea că poate fi amenajată, modernizată, pentru că astfel de proiecte nu s-au realizat de mulți ani de zile în municipiul Chișinău, iar în contextul străzii Albișoara de peste 30 de ani de zile nu s-a intervenit absolut deloc. Și, da, atunci când a pornit, inclusiv cu suportul autorităților centrale, cu suport conjugat prin comunicare, nimeni nu credea că acest proiect este posibil de implementat până la sfârșitul anului. Și acum vă dau toată garanția. Suntem pe ultima porțiune a străzii de carosabil. Avem câteva porțiuni de trotuare pe care trebuie să le aplicăm. Avem adăugate aici 86 de guri de canalizare la cele 110 existente pentru a face față inundațiilor. Pentru prima dată, și ați văzut că avem cu importul unor utilaje din străinătate realizate lucrări de curățare a canalizărilor pluviale, bătute în totalitate. Lucru care nu s-a făcut de zeci de ani de zile, probabil din perioada sovietică. Toate aceste lucruri le puteți avea ca și dovada faptului a videomaterialelor, inclusiv în procesul de curățare a acestor canalizări, care au început recent.
Suntem pe ultima sută de metri în această privință și strada până la sfârșitul anului va fi dată în exploatare. Cu iluminat, cu trotuare, cu borduri, cu stații noi, cu gurile de captare adăugate, cu țevi de canalizare curățate, cu spații verzi amenajate. Mergem mai departe. Reparația trotuarelor Pușkin-Bodoni. Suntem în centrul capitalei. Centrul capitalei, ca întotdeauna, a arătat, spre mare regret, ultimii 10 de ani, dezastruos. Astăzi avem trotuare extraordinare, am văzut tot felul de critici pe diferite domenii pe parcursul implementării lucrărilor. În același timp am solicitat oameni buni, dați-ne voie, vă rugăm să finalizăm lucrările după care discutăm despre critici. Suntem gata și suntem deschiși, iar dacă este nevoie, reparăm pe parcurs. Și așa s-a întâmplat și se întâmplă în toate proiectele municipale. Iată, cam așa arătau aceste trotuare, exact în inima capitalei, pe arterele principale. Și iată așa, aceste trotuare arată astăzi, în inima capitalei. Cu sistem de iluminat schimbat, cu mobilier urban, cu zone a spațiilor verzi, cu blocaje pentru nemijlocit mașinile care încercau să urce pe acolo, cu locuri de parcare amenajate. În continuare, în Chișinău sunt multe trotuare care urmează încă a fi reparate. Unul dintre acestea, un proiect care iarăși nimeni nu credea că poate fi startat și finalizat până la finele anului, este vorba despre Bulevardul Moscovei, care niciodată nu a fost reabilitat de la însăși crearea acestui bulevard. Toți sunteți martori ca să avem această istorie îndepărită pentru toți noi. Vreau să cunoașteți că și aici sunt peste 19.000 de metri pătrați de trotuar care este amenajat, zonele blocate, inclusiv pentru parcări, urmează să fie amenajat suplimentar cu alte lucruri frumoase. În același timp, în toate sectoarele, am zis, la Miron Costin în sectorul Rușcani, la strada Pelivan, Testimițeanu cu Inculeț, acolo unde nimeni niciodată nu s-a gândit că am putea interveni, se finalizează și acolo lucrările. Alba Iulia, sectorul Buicani, strada Zilinski, Sadoveanu, Tante Alighieri, trotuarele la intersecție Mihai Eminescu, Metropolit Varlam, strada Ghidighici, urmează în acea zonă inclusiv calea ieșilor Mesagerului. Pe partea de calea ieșilor avem alte intervenții și vom avea intervenții peste tot, atât timp cât în acest an ne va permite timpul. Mă refer la condițiile climaterice. Aleea Mircea cel Bătrân. Cam așa a arătat aleea. Eu țin minte foarte multe critici și de ce ne-am apucat aceste lucrări, că unele lucrări au fost făcute anterior, pe o porțiune de alee. Haideți să ne amintim cum arăta aleea. În primul rând, întunecată, 2, nesecurizată, 3, neamenajată, 4, fără coșuri de gunoi, 5, fără tot felul de mobilier care ar fi necesar pe altă porțiune decât prima porțiune până la Zadnipru, fără un sistem de irigare, pentru că în luna iulie deja aleea Mircea cel Bătrân arăta așa de parcă ar fi fost arșiță tot anul. Fără frunziș, fără iarbă, fără vegetație. Ce avem? Astăzi avem, practic, o nouă alee reabilitată cu pistă pentru cicliști. Da, am avut unele subiecte acolo cu linii desenate care au stârnit tot felul de întrebări, dar care astăzi au adus mii de vizitatori în sectorul Ciocana cu terenuri amenajate, cele care sunt în proces de amenajare. Este, dacă vreți părerea mea, cel mai frumos bulevard, alee, astăzi amenajat în municipiul Chișinău. Și vom continua să facem același lucru și în alte sectoare. Proiecte care au fost puse pe stop în ultimii ani, dar doar câteva mențiuni pentru aleea Mircea cel Bătrân. Deci,
bordurile, zidăriile, sistemul de irigare, 172 de felinare LED, 180 de coșuri de gunoi, 134 de bănci, terenuri de joacă, terenuri pentru fitness și, repet, pentru prima dată, o pistă de cicliști cu tot cu acele treceri dintre segmente denivelate pentru a proteja pietonii și pentru a asigura maximum confort celor care practică diferite sporturi, cum ar fi ciclismul sau, eventual, trotineta, orice. Proiecte puse pe stop. Stația de depurare. Probabil că toată lumea credea că nu ne va reuși să rezolvăm problema la stație de depurare într-un an de zile. Și noi am fost suficient de insistenți în această privință, poate pe alocuri undeva chiar naivi, dar ne-am apucat de lucru. Și totalizând astăzi, pot să spun că în comparație cu anii de putoare, zeci de ani de putoare în municipiul Chișinău, în acest an, localizat, nu pe tot teritoriul municipiului, localizat, am avut miros urât, nu mai mult de 9 zile în totalitate, în perioada lunilor august sfârșit, septembrie. Când am fost cu dumneavoastră la stația de depurare, nimeni nu credea că în zona nămolului depozitat, unde nu puteai arunca pălăria sau paltonul, pentru că era mirosul care se ținea, puteți sta liber, fără mască. Ați fost împreună cu mine. Și astăzi, la stația de depurare, pot sta liber. Da, există miros tehnic în rază de 500 de metri și nimeni nu credea că putem astupa acele 500 de mii de tone metri cubi de nămol neaerat de ani de zile, de peste 12 ani de zile, o catastrofă ecologică și soluționa problema locală, unde era 40% de miros. Conserva zona celor 118 geotuburi care nu sunt prevăzute și nu au fost niciodată prevăzute pentru astfel de intervenții. Soluționa problema deschidatării, dezinfectării a celor 40.000 de tone care sunt astăzi, sau metri cubi, care sunt astăzi depozitați. Și soluționa problema de venire, trecere spre stația de depurare. Da, am văzut niște șmecheri, unii agenți economici pe care i-am atenționat. Și astăzi suntem în proces de renegociere a contractelor pe apă canal. O să știm ce avem de făcut la anul. Și da, stația de depurare a fost revizuit în totalitate planul de activitate și până la finele anului viitor va fi dat în exploatare. Mâine sau în zilele următoare urmează să discutăm cu conducerea tuturor despre progresele de stație de depurare. Dar vreau ca să știți că lucrurile s-au mișcat substanțial în acest an. Și reiterez, grupele de monitorizare au activat 2 luni de zile, august, septembrie, dimineață, seara, au prelevat probe, au identificat problemele, cele pe care noi nu le intuiam că am putea să le avem în această privință. Modernizarea poligonului de deșeuri de la Țânțăreni, după ce, inclusiv prin coparticipare nemijlocită în anul 2017 a fracțiunii de trecere a poligonului de la Bubuieci la Țânțăreni, pentru că ceea ce s-a întâmplat la Bubuieci, repet, este o catastrofă ecologică. Nu era și nu putea fi folosit ca și poligon pentru deșeuri. Astăzi acolo avem o stație pentru tratarea lidigatului. Și astăzi avem la Comuna Țânțăreni deja practic în aplicare și urmează să fie dat în exploatare până la sfârșitul anului, stația de prelucrare a lidigatului. Proiectarea construcției stației de prelucrare. Construcția nemijlocită a digului de protecție, drumul care duce spre această stație, infrastructura care urmează să fie asigurată în Țânțăreni, inclusiv nemijlocit tot felul de stadioane, drumuri în localitate. Urmează să discutăm, am avut un contract pe un an de zile, pentru că până acum n-au fost autoritățile să se țină de cuvânt. De asta oamenii sunt foarte sceptici. În pandemie, suma totală a alocațiilor pentru diferite proiecte, pentru a menține deșeurile în siguranță la stație și la poligon,
sunt de peste 50 de milioane de lei. Iar acum suntem în proces de definitivare a documentelor în ceea ce ține de acordurile cu Ministerul Finanțelor și Ministerul Agriculturii pe partea de deșeuri solide. Asta ar însemna recultivarea poligonului de la Ciocana în corespundere cu standardele UE. Acolo sunt apele otrăvite în zonă, în are, în kilometri. Și eu nu înțeleg de ce până astăzi nimeni nu răspunde, inclusiv penal pentru aceste lucruri. Securizarea depozitului nemijlocit de deșeuri la țânțăreni. Înnoirea parcului de auto speciale și infrastructurii managementului de deșeuri a întreprinderii. Modernizarea stației de transfer și instalarea unei linii de sortare manuală a deșeurilor. Este vorba despre un proiect de peste 23 de milioane de euro pe care îl vom pune neapărat în funcțiune. Pentru o mai bună protecție a locuitorilor municipiului Chișinău, pentru organizarea securității și modernizării nemijlocit a stației. Râul Bâc. Iată așa arăta râul Bâc când am fost noi cu dumneavoastră acolo. Copaci care creșteau de peste 40 de ani în albia râului Bâc. Înnămulit în totalitate. Proiect care pur și simplu a stat undeva în gânduri la cineva fără niciun fel de intervenție. Să știți că inclusiv prin adoptarea strategiei Chișinău Oraș Verde, ne propunem ca albia râului Bâc treptat să devină un centru de atracție, nu un centru de la care toată lumea fuge. Murdărie, nămol, inundații și tot așa mai departe. În acest an a fost o porțiune de 2 km. Dacă o vedeți, reabilitată, curățată, sunt sau nu sunt suficient? De departe nu sunt suficient aceste lucrări. Suntem în negociere unui proiect cu fondul ecologic de 34 de milioane, iar costurile totale de amenajare a albiei râului Bâc sunt de peste 150 de milioane, proiect pe care îl discutăm astăzi cu partenerii internaționali în cadrul securizării orașului municipiului Chișinău, nemijlocit, ca și oraș verde. Și da, avem planuri foarte mari pe această zonă. Este foarte important ca să avem voință politică în această privință, pentru că noi ne dorim ca zona să devină una rezidențială, ne dorim ca zona să devină una de agrement, ne dorim ca zona să devină una verde și una de dezvoltare, inclusiv cu celelalte proiecte care sunt aferente acestei zone. Eficiența energetică. Sau haideți să rămânem la râul Durlești. Râul Durlești arată cam așa. Când am fost noi cu dumneavoastră aici, erau permanente inundații, toate casele erau inundate și era un dezastru total. Astăzi, pe perimetrul străzii Gheorghe Codreanu, intrarea Modexpo cu o lungime de aproape jumătate de kilometru, aceste lucrări sunt realizate. Ceea ce este important, ca și în cadrul celor discutate despre modernizarea albiilor, trebuie să asigurăm și mentenanță pe care o planificăm pentru anii următori. Haideți să vedem ce facem cu eficiența energetică, un proiect care a stat, bine mersi, de ani de zile în sertarele unor funcționari care s-au tot perindat la cârma capitalei, fie ei numiți în funcții, interimari în funcții sau votați și tot așa mai departe. Deci, în luna septembrie și octombrie am definitivat procesele legate de licitația cu privire la primul tender și acum suntem în procedură de actualizare a datelor cu privire la reabilitarea 6 grădinițe. Tot în luna octombrie au fost lansate licitațiile pentru reabilitarea termică a 3 spitale, 14 licee, școli sportive. Și aici urmează să avansăm în această privință. Suntem și pe partea bugetului municipal. Am spus despre Spiru Haret, despre Pușkin, despre multe alte instituții. Deci 25 deja la număr pe care le avem în vizor în acest context. Transportul. Transportul public, o problemă
foarte mare pentru municipalitate. Problema acută, care tot a fost într-un fel sau altul lăsat așa de izbelește, sau prin tot felul de licitații puse la îndoială. Astăzi avem 5 troleibuse articulate noi, urmează să fie asamblate 30 de troleibuse și partea bielorusă ne informează. Obiectivul era până la sfârșitul anului, dar vor avea o întârziere de lună, o lună și jumătate, respectiv până pe 10 februarie ar trebui să vină celelalte 30 de troleibuse. Sunt lucruri obiective legate de evenimentele care se întâmplă în Belarus. Și suntem oficial înștiințați în această privință. 25 de troleibuse care urmează să ajungă de la Riga, 10 sunt în drum, 10 urmează peste câteva zile să se pornească. Și una dintre cele mai mari reușite pe care le avem în această privință sunt acele 100 de autobuze pe care urmează ca și rezultat al licitației să le achiziționăm pentru municipiul Chișinău. Și eu sper foarte mult că în instanță finală toate procedurile juridice, pentru că sunt lucruri anevoiase, este vorba despre un contract de 13 milioane euro, să fie puse la punct cât se poate de rapid ca oamenii să poată beneficia de acest transport deja în viitorul cel mai apropiat. Și ceea ce vedeți cu troleibusele articulate, astfel de lucruri nu s-au procurat în Chișinău de zeci de ani de zile. Continuăm. Modernizarea parcurilor și zonelor verzi în municipalitate. Deci, practic, în această perioadă am avut două parcuri la care s-au atras cât de cât atenție, deci nu finalizate lucrări, în unele s-au făcut de 10 ani sau 13 ani lucrări și nu sunt finalizate, cum este Valea Morilor, în care iarăși intervenim an de an, sau Valea Trandafirilor, unde nu sunt finalizate lucrările. Deci noi ne-am propus și nemijlocit, eu mi-am propus ca toate zonele verzi din municipalitate să aibă o altă fațetă, să aibă o altă alură, să fie confortabile pentru toți cei care sunt în municipiul Chișinău sau vin în municipiul Chișinău. Haideți să vedem. Scoarul Bucuriei. Reabilitarea trotuarelor și aleilor pietonale, schimbarea mobilierului urban, reconstrucția spațiilor verzi, pistă pentru cicliști, instalarea sistemului de ligare și iluminatul nocturn. Iată ce a fost încă în luna aprilie, mai, pe teritoriul acestui parc. Iată ce este acum. Modernizarea parcului la izvor. Unul dintre cele mai frumoase parcuri cu lacuri chiar naturale. În luna ianuarie, când aici ne critica lumea, dar o să putem să facem, dar iată, o să faceți un bloc acolo, dar iată, o să construiți nu știu ce pe zonă de parc, iată, am construit. Asta e ceea ce puteți vedea acum. Stadioane multifuncționale, teren de fotbal, teren de tenis de câmp care urmează să fie finalizate, volei de plajă, joacă, terenuri de joacă pentru copii, terenuri de fitness, marea majoritate a lor sunt publice și atunci când vor fi date în exploatare vor fi, eu cred că, atracții pentru municipalitate extraordinare. Deci, repet, parcul la izvor va deveni cel mai amenajat din punct de vedere sportiv parc din regiune, nu din Chișinău, nu din Republica Moldova, din regiune. Și urmează să fie finalizate lucrările de amenajare a plajei. Lacul a fost populat cu pești, braconierii, ați văzut și dumneavoastră, ați făcut reportaje cu ei. Deci, astea suntem toți noi. În fine, pe aleea centrală schimbat pavajul, va fi instalat un havuz, urmează să fie piste pietonale și piste pentru cicliști amenajate și modernizat și instalat iluminatul în tot parcul. Aici vom avea primele scrânceburi pentru adulți. Să fie interesant cei care sunt foarte romantici. Parcul Alunelu. Cam așa a arătat Parcul Alunelu. Asta a fost o idee să reparăm în două etape. Anul trecut, în decembrie,
am convenit împreună cu pretura sectorului și cu sectorul 6 din București că urmează să amenajăm acest parc. Lucrările vor fi finalizate până la sfârșitul lunii noiembrie, începutul lunii decembrie, toate, și cred că va fi unul dintre cele mai frumoase parcuri în capitală, ținând cont de flora care este acolo, și cele două havuzuri, care sunt inedite. Veți putea circula printr-un tunel făcut între jeturile de apă de 10 metri. Și evident, pe întreg teritoriul, zonele verzi, instalarea sistemului de irigare, pista pentru cicliști, iluminatul public, mobilierul urban, scena care va redeveni o atracție pentru municipalitate, un stadion de mini-fotbal, zona adiacentă parcului, și vreau încă o dată foarte mult să mulțumesc colegilor din executiv, de la pretură și nemijlocit celor de la Primăria Sectorului 6 din București pentru suportul acordat în realizarea acestor lucruri. Apropo, în acest an avem 10 de proiecte realizate cu suportul partenerilor din exterior sau din interior, fie agenții economici, fie grupuri formale, neformale. Ce avem în continuare? Pictura murală din cartierul Telecentru cu partenerii din mediu economic. I-am menționat în repetate rânduri ceea ce a fost, ceea ce putem să vedem în prezent, cum arată și pe perioada de noapte. Este un proiect nu cel mai scump, dar se vede cum spațiul urban poate fi modificat cu eforturi comune, cu investiții nu foarte mari, pentru că în Chișinău sunt investiții de diferit tip. Și vreau încă o dată să le mulțumesc tuturor celor care au contribuit. Scoară din strada Deleanu, unde era stația terminus a rutierilor 103 și 126. Astăzi este un scoar în care lumea poate să stea, să aștepte transportul sau pur și simplu să își tagă o pauză. Intrarea de la Valea Morilor, deci pe partea de rotonda, urmează să fie finalizate lucrările până la Casa Naționalităților, Geneza Art, și Parcul Valea Morilor urmează să fie planificate multe alte lucrări pentru a fi finalizate pentru anul viitor, la fel ca și Valea Trandafirilor, dar despre asta vom vorbi separat. Amenajarea zonei pietonale în pădurea Parcul Butoiaș, deci era practic imposibil, astăzi este o zonă în totalitate cu cele existente, deci de un kilometru, și iar toată pietonala este de peste 3 km ca și proiect realizat în această secțiune. Urmează și altele să fie finalizate lucrări, dar am zis că despre asta vom vorbi separat. Vrem să conectăm Pâșia Nicolae Costin, Parcul Butoiaș, cu Parcul la Izvor. Scoarul Doinea și Ion Alde Tudorovici, cu havuzul extraordinar care a fost deteriorat de câteva ori, inclusiv iluminatul public din acea zonă, spre mare regret, dar să știți că avem camere de luat vederi și reacționăm în această privință, iar oamenii sunt așa arată, da, parcă ați văzut, cred că. Strada Docuceaev, un scoar care deja arată altfel, că din câte văd eu fotografiile sunt încă la etapa nemijlocită a lucrărilor. El este practic finalizat săptămâna viitoare, dacă doriți, împreună mergem să deschidem acest scoar extraordinar, unde avem și iluminatul public modernizat și mobilierul urban instalat, amenajarea spațiilor verzi, peste 30 de locuri de parcare, reparate și asigurate cu acces pentru persoanele cu nevoi speciale la intrarea centrului medicilor de familie numărul 7. Și în continuare, scoarul Mihai Eminescu. Iată, cam așa arăta scoarul, plin de
cei care de fapt vând produse de artizanat sau picturile. Cu toții cunoașteți care a fost vizibilitatea acestui scoar. Astăzi am intervenit, am oferit locuri și voi vorbi un pic mai târziu despre cei care nemijlocit vindeau acolo. Nu avem poze cum era super aglomerat. Trebuie să luăm din arhivă. Dar vreau să vă spun că acum este amenajat, va fi un scoar extraordinar, un spațiu urban. Sunt diferite opinii referitor la că este un copac în plus sau un copac în minus. Haideți să finalizăm toate lucrările și veți vedea că mobilierul urban, iluminatul și nemijlocit vazoanele care vor împle cu arbuști și arbori această zonă, va fi extraordinar. Eu cred că mai avem nevoie de câteva săptămâni ca să finalizăm lucrările aici. Alei artiștilor de creație, expoziții cu vânzare în Parcul Catedralei, acum împreună cu partenerii TICA. Deci aici a fost propus locația unde nemijlocit să se mute toți pictorii. Sunt aceste instalații despre care iarăși am văzut diferite interpretări în spațiul public. Lăsați-ne să finalizăm proiectele și după asta discutăm cu toții cum vor arăta. Iar noi considerăm că ele vor arăta foarte bine, ținând cont de faptul că ei vor avea componenta estetică, vor fi amenajate locurile pentru odihnă, pentru cei care nemijlocit vin în zonă, vor fi amenajate cu iluminat suplimentar, dar și încălzire pentru timpul de iarnă, ca oamenii să poată sta acolo și arbatul despre care vorbim noi să devină funcțional pe întreaga perioadă a anului. Aceste 20 de suporturi, astăzi le dezvoltăm împreună cu colegii din Turcia, cu TICA, și urmează să finalizăm lucrările de curând, iar pentru anul viitor voi vorbi suplimentar ce se întâmplă. Scoarul din strada Kiev, un scoar extraordinar, care era delăsat, fără funcționalitate și nevizitat. Nici măcar bănci nu erau în acea zonă. Astăzi avem accese pietonale și trotuare, avem un havuz reabilitat, spații verzi, terasamente, gazon, borduri, iluminat, mobilier urban, podul decorativ și teren de joacă pentru copii. Avem bănci simpatice și foarte comode, spune lumea. Scoarul Mezon, în primăvara acestui an au fost practic finalizate lucrările, au fost începute în anul trecut, dar avem aici aleile pietonale instalate luminatul public, mobilierul urban, cam așa arată astăzi acest scoar. Parcul din strada Miron Costin, sau cel pe care îl cunoașteți ca și Parcul Afganez. Tot am avut foarte multe discuții referitor la calitatea pavajului care era acolo, aleilor, dar avem și poze ca să ne amintim foarte clar cum au arătat aceste lucruri anterior. Astăzi parcul este reabilitat și până la sfârșitul anului urmează ca parcul să fie cu toate cele necesare. Deci pavajul nou, aleile reabilitate și bordurile amenajate, havuzul reparat și adăugate elemente pentru a avea și sistemul ăsta de iluminat, instalat sistemul automatizat de irigare, pentru că, la fel ca și multe alte parcuri din capitală, în luna iulie deja era uscat totul, absolut. Reiterez, 7 ani de zile avem problema asta în vară, când practic toate spațiile verzi, cum ar fi intracartier, cum ar fi aceste parcuri despre care vorbesc, ajung să fie pur și simplu uscate. La fel ca și aleile de castani sau care sunt afectate din alt punct de vedere. Scoarul din strada de Mo astăzi este în reparație. Sperăm ca să reușim cu lucrările până la finele anului. Scările și pietonale de la prima stație din Bulevardul Dacia. Dar aici cel mai mult mă interesează să vorbim despre asta mai târziu. Deci au fost finalizate, securizate pentru perioada de iarnă, cel mai mult în această zonă, Hristo Botev și
și Bulevardul Dacia, Zelinski, mă excită din punct de vedere vizual, lipsa panourilor care erau peste, nu știu, 20 la număr, tot unul peste altul, erau călare unul peste altul. Astăzi nu este niciunul. Veniți în intersecție să vedeți cum arată. Despre panouri vom discuta separat. Avem și aceste idei care au fost realizate de grupuri de arhitecți pentru a securiza spațiul dintre Zelinski și Bulevardul Dacia. Ați fost prezenți. Zona arată, după părerea mea, foarte frumos. Sunt spații publice, amenajate. Parcul Valea Trandafirilor au fost finalizate alte lucrări care duc pe aleile spre plaja din parc, aproximativ 700 de metri pătrați. Acum a intrat în proiectare pentru finalizarea lucrărilor în totalitate și pentru securizarea celor lucrări care au fost făcute anterior. Și în anul viitor, cred că vom finaliza lucrările în acest parc extraordinar, acolo unde avem probleme pe partea de executare a lucrărilor de până acum, dar și securizarea în mijlocita zonelor, lacurilor care sunt în preajmă. Grădina zoologică. În grădina zoologică tot nimeni nu credea că am putea să ajungem să facem aceste voliere pentru urși, pentru lupi, să dăm mai multă siguranță diferitor specii de animale și să aducem la un nou standard grădina zoologică. Este la un nou standard astăzi. Ați putut vizualiza cu toții și din toți anii cât există grădina zoologică, avem cel mai mare flux de oameni în acest an, chiar dacă este situație pandemică. Și vreau să vă spun că avem planuri foarte mari pentru grădina zoologică, dar și pentru alte spații din municipalitate. Dezvoltarea, modernizarea rețelilor de iluminat public din Chișinău. Acum am început lucrările în strada Orheiului. Este vorba despre demontarea pilonilor vechi și noi am văzut că au fost diferite comentarii de ce s-a intervenit aici sau nu s-a intervenit în altă parte, că aici avem piloni degradați, dar avem și în alte parte degradați. Deci, ăștia sunt pilonii care au peste 22 de metri. O bună parte din ei sunt, într-adevăr, conform expertizii tehnice, astăzi degradați. Urmează să fie înlocuiți și vor fi piloni noi, inclusiv 76 la număr, piloni LED. Dacă e să facem analogie, lucrările sunt planificate până la sfârșitul anului curent. Eu sper foarte mult că vor reuși cei de la regie, pentru că au avut foarte mult de muncit, inclusiv pe strada Albișoara sau pe alte porțiuni care nu au fost inițial planificate în luna ianuarie sau februarie și a trebuit forța de muncă să o redirecționăm pentru proiectele prioritare, să zicem așa, și complexe. Aici rețeaua electrică urmează să fie modernizată, iar în instanță finală, vizual, vom obține exact aceeași imagini ca și la intrare în oraș pe partea de aeroport, doar că cu o intensitate mai mare. Iluminatul din strada Pușkin, Bănulescu Bodoni și Grigore Vieru, a fost schimbat iluminatul de tip LED și urmează să vedeți cum vor arăta, iată, așa arată acum, în anterior era foarte, foarte întunicat, acum sunt în perioadă de probă, dumneavoastră știți foarte bine că avem și în contextul modernizării nemijlocit a iluminatului trei clădiri iluminate artistic pe porțiunea Bănulescu-Bodoni. Pușkin urmează să avem un program special pentru iluminatul nocturn. Iar, nu știu dacă este aici, Catedrala Metropolitană arată extraordinar, acum puteți să vedeți noaptea, un proiect pe care l-am conceput împreună cu colegii și am zis că ar fi o idee. Atunci când am văzut Bulevardul Grigore Vieru, fără panouri publicitare și că se vede cupola catedralei atunci când vii la Ciocana sau de la Râșcani, ceea ce nu vedeai de mulți ani de zile în Chișinău. Reparația pasajelor pietonale. Lucru care nu s-a făcut de
zeci de ani de zile. A, modernizarea stațiilor de așteptare. Ok, haideți. Stațiile de așteptare. Astăzi avem peste 40 de stații de așteptare noi deja în cadrul proiectelor realizate. În totalitate sunt peste 50 de stații în această perioadă. Urmează până la finele anului, începutul anului viitor, încă 80 să fie schimbate. Aceste stații sunt antivandalice, sunt stații cu diferite posibilități, inclusiv atunci când vor fi conectate la rețeaua electrică, să ne arate și temperatura de afară, ora, strada, dar și multe alte detalii. În perspectivă, odată cu implementarea tehnologiilor informaționale în gestionarea fluxurilor de transport, vrem și panourile informaționale electronice să fie, și pentru toate aceste lucruri sunt asigurate. Ne-au întrebat că nu sunt prea comode, au fost intenționat făcute așa pe 3 scânduri, nu 4, ca să nu doarmă nimeni acolo în perioada de noapte. Spre mare regret, asta se întâmpla foarte mult. Vorbesc despre capacitatea îngustă a scaunului. Am discutat foarte mult, s-au așezat foarte mulți oameni să vadă. Deci trebuie să stai exact atâta cât aștepți troleul, nu mai mult, ca să nu te culci. Am avut situații, știți și dumneavoastră, spre mare regret. Și ori stațiile sunt publice pentru cu totul altă destinație. Deci, suntem la pasajele pietonale, da? Subterane. Așa. Deci, lucruri care nu le-a făcut nimeni de ani de zile. Absolut nimeni, absolut de ani de zile. Mă uit la cineva dintre jurnaliști. Deci, este primul care a fost dat în exploatare. Ne-am propus în acest an 5. Urmează să fie făcute mai multe. Sper eu să finalizăm lucrările, pentru că în 7 au fost inițiate lucrările. Și aici avem pasajul pietonal de la Aleco Rousseau, 95% realizat. Aleco Rousseau la Ciocana, la Circ, amenajăm la Bulevardul Dacia, la Taylor. A fost un dezastru total și astăzi este la 60%. Urmează să fie, am zis, undeva vom combina aceste concepte cu orașe, cu diferite proiecte care pot fi realizate. Am auzit unele critici din partea unor persoane că implicăm agenții economici. Astăzi, Primăria Municipiului Chișinău nu a cheltuit un leu pentru modernizarea acestor subterane. Și eu mă bucur că acest lucru se poate întâmpla cu participarea agenților economici. De ce foștii idili n-au putut face acest lucru? Nu mă interesează. Asta înseamnă că nu puteau comunica. Noi, repet, avem zeci de proiecte în realizare. Dar ne vom conecta și cu surse bugetare pe viitor pentru a îmbunătăți infrastructura acestor pasaje. Repet, astăzi este Dacia la Mall, Aleco Rousseau, ambele în intersecția cu Bulevardul Moscovii, dar și la intrare în sectorul Ciocana. La Circ avem lucrări, la Taylor avem lucrări, au început lucrări la Hâncești, acolo unde era dezastru, deci s-a dat o porțiune jos, acum urmează să intervenim cu materialele. Pe Creangă au început în această săptămână, la Creangă 74 lucrările, și acolo e un dezastru total. Și urmează să asigurăm aspectele juridice pentru calea ieșilor. Eu cred că acea dinamică pe care ne-am propus-o va fi mult mai rapidă de reabilitarea acestor spații. Și ceea ce este important, marea majoritatea lor, dacă nu toate, vor fi dotate cu camere video. Ați văzut că noi reparăm. Iar se întâmplă așa că avem oameni care le place să vopsească cu diferite tonalități. Spre mare regret, asta se întâmplă și în cazul fotografiilor cu medicii, care sunt eroii noștri. Asta ține de 7 ani de acasă, de cultura generală, de multe alte lucruri. Aspectul estetic al orașului. Haideți să vă spun așa,
Deci eu cred că nimeni absolut, dar absolut nimeni, nu a crezut că vom declara război acestor două fenomene urâte din municipiul Chișinău. Și că vom reuși, nu vom declara doar război. Chiar dacă avem litigi în instanța de judecată, chiar dacă cineva ne acuză că, într-un fel sau altul, business-ul cuiva este presat sau nu știu ce, nu presăm pe nimeni, vrem să facem curățenie în oraș. Repet, la prima etapă, peste 700 de mijloace publicitare erau amplasate ilegal. Asta este un dezastru. Asta înseamnă că era corupție fără precedent. Cum? N-au fost observate nici de autorități, nici de preturi, nici de poliție. Iată, ce vă spuneam. Și aici se vede catedrala, dacă veniți. Anterior nu se vedea nimic absolut, pentru că panouri erau unul peste altul. În intersecție la Grigore Vieru cu Albișoara, la fel erau peste 12 panouri și tot felul, iată, de frumusețe de astea. Șașlicuri, buricuri, pantaloni, ciorapi, ștrampi. Erau în avans scenă. Erau ceea ce vă măgulea ochiul în loc de oraș. Mai avem de lucru în această privință, dar vreau să știți că în mai puțin de un an de zile au fost evacuate peste 1200 de mijloace publicitare din municipiul Chișinău și acest lucru va continua. Orașul trebuie să arate estetic, frumos, vizual. Mai avem o problemă cu fațadele, de la asta vom reveni. Avem niște restanțieri aici la primărie, dar o să ne descurcăm cu ei, vorbim mai târziu. Deci, regulamentul nou cu privire la amplasarea și autorizarea mijloacelor de publicitate în municipiul Chișinău prevede strict locul, frecvența amplasării publicității în oraș, dimensiunile panourilor de publicitate. Și obiectivul documentului este de a reduce la maximum suprafața de publicitate în oraș, astfel încât această activitate să nu aibă impact negativ asupra imaginii orașului, dar și asupra securității circulației rutiere. Reiterez, peste 1200 de mijloace publicitare scoase în acest an și urmează. Și nu vor fi reamplasate sau interpretările pe care le avem în municipalitate că se creează pentru cineva. Nu, absolut. Deci, doar în diminuare. Și noi mai avem o solicitare, dar urmează să vedem cum vor aproba consilierii, deși le-am spus că dacă vor continua tot așa, să protejeze, pentru că sunt astăzi interese de a proteja aceste agenții economici, ca și în cazul gheretilor, despre care urmează imediat să vorbim, la fel, sunt interese și oamenii ne spun că nu vom putea merge pe această formulă. Eu le spun în felul următor, până pe 31 aveți autorizații, dacă nu, exact ca și în cazul gheretilor, urmează să le evacuăm. Acum, la gherete. Peste 800 de gherete și pavilioane evacuate în mai puțin de un an de zile. Reiterez cifra, fixați-o. Peste 800 de gherete și pavilioane evacuate în această perioadă. Asta, tot dezastru pe care l-ați văzut, începând de la cei care vindeau țigări neautorizat ani de zile și finalizând cu cei care pur și simplu se cățărau și făceau șanhaiuri în intersecții, pe străzile magistrale, în parcurile centrale, peste tot au fost evacuate. Nimeni n-a crezut la cifra 20. Eu mi-aduc aminte acel protest cu 300 de oameni aici în fața primăriei, că dați-ne de muncă și tot așa mai departe. N-a venit nimeni să-și ia locuri de muncă. Probabil pentru că erau la negru. Și probabil pentru că lumea știa că încalcă foarte clar regulile. Iată, acum am ajuns cu foarte mari complicații și am avut în acest an, dumneavoastră știți foarte bine, în ceea ce ține de gherete, tarabe, sezonul estival, cu tot cu pandemie, că îi lăsăm, că nu îi lăsăm, i-am lăsat în perioada de vară până pe 31 octombrie. Ce se întâmplă? Pe data de 26 avem prima licitație. Așa au agreat în cadrul grupului de lucru că vor lăsa până se desfășoară licitațiile, asta însemna o lună și jumătate, două, ca să nu se întâmple că cineva a câștigat licitația și atunci trebuie să-l aducă înapoi, îl evacuează acum. Deci, iar aveți angajamentul meu ferm, că în momentul în care licitațiile sunt desfășurate, pe 26 prima, pentru 15 loturi urmează
în decembrie la început următoarea, decembrie în mijloc următoarea și tot așa mai departe. Repet, pentru prima dată în istoria municipiului Chișinău, nu te duci la pretor să plătești, nu vii la primar, viceprimar, nu știu cine cu cine să discuți. Poftim, condiții egale pentru toată lumea. Și ceea ce am văzut ieri cu o fantomă apărută așa din senin în spațiu public, lângă cinematograf, peste drum de operă, a fost evacuată mai puțin de o oră. Și atenționez, nici nu încercați să faceți aceste lucruri. Există condiții egale pentru toată lumea, participați la licitații, suntem gata să fim parteneri în această privință. Businessul și municipalitatea. Deci, conceptul privind desfășurarea comerțului ambulant a fost aprobat. A fost aprobat regulamentul privind desfășurarea activității de comerț, a fost lansată procedura de licitare a spațiilor publice, a fost perfecționat cadrul normativ și instituțional de reglementare a activităților de comerț, reorganizată Direcția Generală Comerț, Alimentație Publică și Prestări Servicii și fortificată capacitatea instituțională acestea, îmbunătățit procesul de recepționare a notificărilor privind inițierea activității de comerț și acordarea de asistență metodologică agenților economici. Comercializarea produselor de tutun au fost interzise. Problema câinilor maidanezi rămâne, este una foarte sensibilă pentru toată lumea, începând de la ceea ce se întâmplă la așa numită necropolă și finalizând cu procesele care se întâmplă în teren, în zonele verzi, pe teritoriul municipiului Chișinău. Dumneavoastră știți foarte bine că avem două tabere, una care crede că aceste lucruri trebuie altfel soluționat și una care este pentru protecția nemijlocită a animalilor. Eu am câteva pisici acasă, am avut câini mulți, am un hamster, pești, am eu cu, împreună cu familia mea. Deci eu cred că noi trebuie să găsim o cale umană, dar în același timp trebuie să urmărim cum soluționăm această problemă care este destul de sensibilă pentru toată lumea. În 2020 a fost deschis, în mai puțin de două luni de zile, un volier cu suprafață de 800 de metri pătrați. Astăzi arată așa, și la deschidere arată așa, cu mult mai bine decât ceea ce am avut anterior. Dar e sau nu este rezolvată întrebarea? Sigur că nu este și urmează să intervenim și pe partea de operaționalizare, sterilizare, programe de adopție, etc. Salubrizarea orașului. Eu, cu toată sinceritatea, în pofida faptului că mai avem foarte mulți cetățeni, agenții economici, care aruncă tot ce vreți pe unde vreți, pot să afirm că orașul este net mai curat decât a fost acum 2 ani de zile. Și net mai curat decât a fost un an de zile în urmă. De la campania pe care am făcut-o de salubrizare în anul precedent, imediat din a doua zi de mandat pe care am avut-o, și sute de tone de gunoi scoase din municipiul Chișinău, toate aceste lucruri continuă și până în ziua de astăzi. Vreau să vă spun că la ora foarte de dimineață, împreună cu colegii și colegii de sine stătători, chiar dacă nu sunt prezent online sau fizic, organizează aceste ședințe de examinare. Avem un grup în care sunt reprezentanții tuturor formațiunilor politice, ca vicepretori sau ca funcționari în diferite. Ei au acces, noi nu ascundem nimic. Și ceea ce vedeți câteodată pe Facebook, vreau să vă spun, sau pe altă rețea de socializare, vai, uite, s-a întâmplat că acolo este o groapă sau acolo este gunoi, tot din acest grup vine. Noi nu avem ce ascunde la noi, pe intern. Pentru că imediat ce vedem situația, solicităm ca să se intervină pe această situație. Dar în continuare avem oameni care aruncă gunoi. În parcuri, în scoaruri, în stradă, alături de ogradă și tot așa mai departe. Anume pentru acest lucru, pentru a gestiona această problemă, am solicitat ca salubrizarea și curățenia să devină o prioritate. Am aprobat un regulament în acest sens, lucrăm la agenți consultatori. Doar în această perioadă
sunt mai puțin de 2-3 luni de zile, peste 350 de procese verbale în conformitate cu codul contravențional. Sumele sunt de milioane. Știți, cu amendă este de la 1300 până la 9000 de lei. Și vă spun cu toată sinceritatea, la ceea ce văd, pentru că noi facem aceste campanii de salubrizare și în luna septembrie am avut o lună de zile în care ne-am mobilizat cu toții. Iată, astăzi faci curat, mâine un șmecher sau se mai întâmplă și acest lucru, o șmecheră sau un grup de șmecheri needucați, după ce au băut multă biere, vodcă și nu știu ce, au mâncat semințe, au lăsat tot asta peste tot. Dar asta este o parte a problemei. Există altă parte a problemei când saci întregi de gunoi sunt aduși și aruncați în spațiile zonelor verzi din municipiul Chișinău. Și vor fi pedepsiți. Până nu se vor învăța. Noi strângem, noi facem tot posibil, dar și resursele noastre sunt limitate. Doar în acest an au achiziționat 10 autospeciale moderne pentru colectarea deșeurilor. Tehnică și utilaje destinate dotării autospecialilor, motocositoare peste 50, platforme ecologice pentru colectarea deșeurilor menajere, în 60% au fost amenajate, platforme modulare de colectare separată a deșeurilor menajere, modernizarea parcului de autospeciale pentru transportarea deșeurilor, 5 mijloace de transport multifuncțional destinate pentru dezăpezirea drumurilor, acum avem din Federația Rusă, instalate coșurile de gunoi pe diferite artere, urmează să fie finalizate aceste proceduri până la finele anului, inclusiv pe arterele principale, aduse din Italia, cum ziceam, autospeciale, care astăzi curățim peste 200 de guri de captare pe strada Albișoara, 800 de metri de colector pluvial și aceste lucruri urmează să fie continuate. Trebuie să fortificăm, trebuie să recunoaștem că tehnica încă este foarte veche, foarte puțină, costă foarte mulți bani și atunci când cineva ne întreabă dacă o donație este bună, poftim, suntem gata să ne doneze oricine ca să suplinim. Ca acele proiecte sau bani pe care trebuie să-i cheltuim pentru o unitate de transport care costă 2 milioane de lei, acele 2 milioane de lei să le aducem în curțele blocurilor dumneavoastră de locuit pentru amenajarea trotuarului, pentru amenajarea spațiului verde, reparația acoperișului sau alte. Modernizarea școlilor și grădiniților. În acest an am investit peste 109 milioane lei în reparația capitală. Și ați văzut, pentru prima dată am avut în acest an să meargă din urmă inspecția să verifice exact fiecare instituție, pas cu pas, cum s-au făcut aceste reparații. Iar acolo unde s-au făcut prost să se dea peste mâini. Și să se intervină repetat și să se facă aceste lucrări. 8 milioane de lei au fost alocate instituțiilor educaționale pe parcursul lunii iunie, atunci când am avut ploile torențiale. 18 milioane lei pentru pregătirea pentru perioada pandemică. 142 de edificii educaționale, în aceste edificii au fost efectuate lucrări de reparație. Atenție! Obiectivul pentru 4 ani de zile a fost deschiderea 100 grupe noi. În acest an am deschis 68 de grupe noi. În acest an au fost redeschise sau deschise din nou 4 grădinițe. 155, 166, centru educațional Kiril și Metodiu cu ca și concept nou de reorganizare a sistemului educațional. Apropo, din anul viitor urmează să mergem pe această formulă în mai multe instituții. Și astăzi am fost împreună cu colegii în inspecție la grădinița numărul 79, grădinița Creșe, care urmează să primească în viitorul cel mai apropiat 150 de copii. Termoizolarea instituțiilor educaționale, am vorbit Spiru Haret, Alexandru Pușkin, alături de celelalte instituții educaționale, le aveți, sunt două instituții, după părerea mea, model, nu fac aici, sunt acele ratinguri publice,
Deci ambele, și Spirul Haret și cea de limba rusă Pușkin, este o instituție extraordinară. Sistemul de alimentație. Pentru prima dată, deci aproape un an de zile am fost preocupați în această privință. Am încercat tot ce puteam să încercăm. Am dat și de componenta birocratică ca și blocaj, și de componenta legală, și de componenta normativă, și de componenta de opoziție, că nu vrem să facem schimbări. În fine. Deci, în acest an am alocat 123 de milioane lei pentru școli și grădinițe, pentru alimentație, dar procesul este deja centralizat și am zis că este foarte important să avem elaborat și aprobat meniu unic pentru grădinițe din municipiul Chișinău, noile cerințe de control a calității produselor destinate alimentației copiilor, îmbunătățirea procesului de livrare a produselor alimentare în grădinițele municipale. Vreau să vă anunț că acest lucru îl facem în premieră și am ajuns la unele acorduri cu Ministerul de Finanțe. Am vrut să externalizăm aceste achiziții publice, atât timp cât reorganizăm direcțiile, procesul de achiziții publice, pe care în general îl vrem centralizat la Primăria Municipiului Chișinău. Terenuri sportive renovate multifuncționale în instituțiile educaționale. 6 licee, Gaudeamus, Mihai Viteazu, Nicolae Iorga, George Călinescu, Nicolae Gogol, Liviu Deleanu. Deci urmează să fie reabilitate împreună cu partenerii noștri de la Federația Moldovenească de Fotbal. Avem mai multe proiecte cu ei în realizare și obiectivul nostru este unul foarte frumos, ca să creștem capacitatea de antrenament a copiilor și tinerilor din instituțiile educaționale. În general, am pus foarte mult accent pe sport și ceea ce ține de infrastructura eco în această perioadă, în acest an de zile. Sunt mai multe biblioteci care au fost renovate. Acolo ce ați arătat? Stăuceniu? Da, aici avem, știți că avem și clubul pe care l-am cofinanțat parțial, foarte puțin în acest an. Este vorba despre Dacia Chișinău, care a ajuns pe locul 5 recent în divizia națională. Nimeni nu credea și urmează să consolidăm aceste parteneriate și să creăm noi oportunități pentru copii și tineri. Și vrem ca, dacă ne referim la stadionul din Stăuceni, să-i dăm o nouă valoare. Antrenament la Ghidighici, meciuri jucate la Stăuceni, vrem să punem în valoare nemijlocit suburbiile noastre și mă voi referi mai târziu, pentru că este pentru prima dată când absolut apolitic am acordat tot suportul fiecărui primar din suburbii. Nu contează că este de la Partidul Unitate Națională, că este de la PAS, că este de la DAC, că este de la Socialiști, că este de la Independenți și tot așa mai departe. Nu ne interesează culoarea politică atunci când vorbim despre localitate, despre copii, despre infrastructură, despre oameni. Mai sunt altele care urmează să fie realizate în această privință. Mă refeream la nemijlocit la stadioane. La Lomonosov. Sunt câteva biblioteci pe care am pus prioritate să fie reparate. Urmează să fie continuate aceste lucrări în anii care vin. Deci sunt mai multe instituții. Filiala Liviu Rebreanu, dar și altele care arată astăzi decent. Iată, suntem sau așa cum ar trebui să arate. Domeniul social. Bine, sărbătorile au fost organizate în capitală diferit. Este adevărat. Este pentru prima dată când n-au umblat unii și alții cu bradul. Iată, avem fotografiile de Crăciun. Eu cred că anul trecut am avut cel mai frumos Crăciun, cel mai extraordinar Crăciun din ultimii ani pe care i-a avut Republica Moldova.
cu mici incidente, cu demisii după aceste mici incidente din funcție, dar pe final a arătat așa, cum o vedeți în poza de alături, cu toți într-un unison. Pentru prima dată am desfășurat nemijlocit sărbătorile legate de ziua orașului, diferit, în pofida criticilor care au existat și care s-au adeverit a fi nefondate până la urmă. Țin cont de dinamică, tot ne zicea că o să existe nu știu ce. În fine, am încercat să securizăm la maxim. Am arătat și am pus în valoare oamenii noștri. Am avut peste 50 locații în municipiul Chișinău unde n-au fost oameni mai mulți, repet, decât în parcul Valea Morilor, pe un perimetru de 100 de metri, în zi obișnuită seara. Dar am adus cele mai frumoase colective. Am adus cei mai frumoși oameni de artă, cultură, indiferent de apartenența lor etnică sau limba vorbită, care au putut demonstra că Chișinău, de fapt, este altceva. Este altfel. Chișinău este frumos. Chișinău este extraordinar. Și aceste lucruri trebuie puse în valoare, dar nu șașlicurile și buricurile. Obișnuite. În fine, locuitorii capitale, grijă față de locuitori. Tot ne întreabă foarte lume, multe lume, dar cum au evoluat lucrurile în acest an pe partea de social. Am avut foarte multe investiții în acest an în domeniul social. Eu mi-ar fi greu să enumăr, deci sunt programe și proiecte pe care le-am startat anterior în calitate de președinte a fracțiunii că prin 2015, 2016, 2018, 2019 și care o bună parte sunt valabile în ziua de astăzi, altele au fost multiplicate în continuare. Deci, începând cu persoanele cu nevoi speciale, persoane la cerere, dacă îi sunt multiplicăm, am zis, asistența totală a fost de peste 300 de milioane lei în acest an. Inclusiv compensațiile pentru perioada rece anului, compensațiile pentru transport pentru peste 70.000 de persoane, pentru tinerii angajați în sectorul bugetar, suportul oferit la angajare, pentru familiile cu mulți copii, pentru familiile vulnerabile, fie că sunt din Chișinău sau din suburbii. Deci este vorba despre cei peste 100.000 de oameni beneficiari de diferite prestații sociale în municipiul Chișinău, din diferite categorii care probabil nu pot face față lucrurilor așa cum ar putea să fie bine. Nici nu vreau acum să fac referință. Am instituit în acest an și serviciul social asistență personală. Au fost asigurate practic toate serviciile care sunt dezvoltate, servicii noi. În perioada pandemică, la care posibil voi face referință un pic, mai târziu, au fost un efort conjugat enorm de mare. Acum, pentru suburbii. Eu am văzut diferite interpretări și am auzit diferite interpretări despre atitudinea față de suburbii. Să știți că am o atitudine extraordinară față de oamenii care locuiesc acolo. Marea majoritate din ei lucrează în municipiul Chișinău și am fost și sunt de părerea că oamenii de acolo trebuie să beneficieze și trebuie să avem relații frumoase de colaborare între primării, între locuitori și între programe și proiecte care urmează să fie finanțate. Pentru prima dată în istoria municipiului Chișinău am formulat obiectivul de cofinanțare. Noi venim cu 70, voi veniți cu 30 pentru proiectele importante pentru localitate. Iar proiectele importante pentru localitate nu sunt cele care noi le intuim, dar sunt cele care sunt necesare în primul și în primul rând. Instituțiile educaționale, grădinițe, școli, infrastructura, apeduc, canalizare, stații de pompare, apii, drumuri, acces, drumuri interne,
acolo unde este posibil, pentru că și aici avem limite de finanțare. Transport, servicii sociale și tot așa mai departe. Și o bună parte din proiectele de infrastructură au fost realizate, începând cu iluminatul public în comuna Grătiești, reparația drumurilor la Cerescu, rețele de canalizare pluvială la Codru, termoizolarea liceilor la Ștefan Vodă, construcția peductului din diferite localități, construcția canalizărilor, cum ar fi la Trușeni sau complex multifuncțional în orașul Vatra, rețele de canalizare în alte localități, proiecte care au fost finalizate în cepute anterioare. Dar, dacă este să ne referim la proiectele care sunt mari pentru anul curent, inițiate. De exemplu, Comuna Stăuceni, construcția 3 străzi, Botoșani sau câmpilor Constantin Stamate. Sunt 5 milioane de lei alocate pentru aceste, proiecte de infrastructură. Și urmează în continuare să redirecționăm autobuzele de pe rutele municipale pe tot teritoriul localității, să fluidizăm traficul rutier în localitate, să instalăm iluminatul stradal de tip LED în partea veche a localității. Și, cum spuneam, o altă inițiativă care urmează să o implementăm cu suportul Federației Moldovenești de Fotbal, dacă vor accepta cei din Stăuceni, dar eu cred că este un lucru extraordinar pentru localitate, este ca stadionul să devină modernizat și centru și punct de atracție pentru divizia națională inclusiv și meciuri interesante. La Băcioi, reparația două grădinițe, una cu capacitate de 200 și alta de 65 de copii. 110 copii din gimnaziu 102 din Brăila, comuna Băcioi, deja dispun de condiții mai bune după ce instituția a fost reparată. Din bugetul municipal au fost, repet, alocate 70% din surse. Lucrări de reparație a școlii primare numărul 101. Acolo a fost schimbat acoperișul, reparată fațada și amenajat o parte din clase. Reparat drumul de acces în localitatea Băcioi pe un tronson de 1,8 km, un drum foarte important. Pentru dezvoltarea comunității în total, au fost alocate de la municipalitate 8,2 milioane lei. Suplimentar, și vreau să vă spun că am o relație extraordinară, indiferent din care partid vin primarii, și eu înțeleg că dacă au încredere locuitorii localității în primar, în Consiliul Local, noi trebuie să avem exact aceeași abordare și cooperare. Am discutat despre conectarea la sistemul public de gaze naturale Chișinău Gaz. În Sângera, în Dobrogea, unde am mers cu dumneavoastră împreună la începutul anului, nimeni nu credea. Peste 8 ani de zile, oamenii făceau cu lumânărica în secolul 21, în municipiul Chișinău, în capitala țării, oamenii făceau cu luminarea tema de acasă la școală și grădiniță. Desenau ce aveau de desenat. Și împreună cu partenerii, cu Premier Energy, a fost posibil ca să-i conectăm la energie electrică. La fel, este construcția unei linii electrice cu lungimea de 5,5 km, două posturi de transformare. Până la finele anului curent, la fel în Sângera, în regiunea Toc, urmează 622 de gospodării din localitate să dispună de gazele naturale. Este un proiect care l-am promis locuitorilor din Sângera anul trecut și împreună cu primăria, împreună cu Moldova Gaz, împreună cu Chișinău Gaz. Acest lucru a fost și este posibil în continuare, evident, cu participarea primarului și a comunității locale. Și vreau să vă spun că nou segment va fi cu lungimea de 16 km. Lucruri care trebuiau să aștepte 10 de ani ca să se întâmple. Întrebați în oamenii din această regiune când și cum au început aceste discuții. Grădinița de la Colonița, grădinița numărul 24 din anul 1968, n-a mai fost reparată această grădiniță, 4,5 milioane lei am alocat, mai sunt unele alocații suplimentare pe care trebuie să le facem în această privință, ca lucrările să fie finalizate în totalitate. În an de pandemie, pentru că
au fost planuri foarte multe și am zis, ne referim doar la unele proiecte, nici nu m-am referit la toate proiectele din suburbie, ele sunt foarte multe, decât dacă ne ducem acum în Comuna Trușeni să vedem cum rezolvăm problema legată de conexiunea de gaz sau apeduct și canalizare, cum comunicăm, ce facem în alte locații, o să ne ia foarte mult timp. Într-un an de mandat avem aproape 110 milioane lei cheltuiți pentru aspecte legate de pandemie. 108,3 milioane lei. Asta ar însemna pentru sistemul de ocrotire și protecție socială, pentru învățământ, cultură, sport, tineret, servicii în domeniul economiei, inclusiv transport, gospodărie de locuință și gospodărie de servicii comunale. Aici e o eroare la servicii de transport. Cifra este mai mare. Deci și respectiv finalitățile sunt pe partea aceasta mai mari. Avem cheltuieli enorme. Ca să înțelegeți, 108 milioane lei, chiar dacă am adăugat la transporturi ceva suplimentar care au fost cheltuielile, asta ar însemna că noi am intrat lejer în 200-250 de curs de blocuri de locuit cu reparații integrale. Nimeni nu a planificat, asta mă refer la trotuare, borduri, drumuri, amenajarea spațiilor verzi. Repet, în peste 200-250 de curți cu aceste sume. În fine, avem o provocare ca și toată lumea. Și dacă vă aduceți aminte, toți la începutul anului ne spuneau, gata, opriți, nu mai finanțați infrastructura, să cheltuim pentru COVID. Iată, am cheltuit pentru COVID. Era necesar. Pentru că trebuia să protejăm medicii. Noi am intrat în municipalitatea pregătiți în totalitate. Și astăzi suntem pregătiți. Exact ca și pe partea de sistemul de sănătate, sistemul educațional, dezinfectarea în troleibus, în autobuz, regiile. Și a fost foarte complicat. În această perioadă, să știți că municipiul Chișinău este cu adevărat cel mai afectat. Avem peste 35.000 de cazuri din totalitate. Pentru că aici e cea mai mare aglomerație. Pentru că aici e milioane de oameni care circulă zilnic. Și aici, cu toate deficiențele și toate problemele care au existat și există în continuare, până la această etapă am făcut față. Vreau să vă spun că noi suntem primii și probabil unicii până la momentul de față care utilizează sistemul de monitorizare la domiciliu. Ținând cont de faptul că anticipam eventual că poate exista o problemă legată de dinamica în creștere și că nu va fi găsită soluția la nivel global sau regional, am mers pe formula electronică de monitorizare la domiciliu a pacienților. Astăzi sunt peste 20.000 de pacienți monitorizați la domiciliu prin acest sistem. Altfel este imposibil, ca să înțelegeți. Pentru că, în mod normal, oamenii și medicii de familie sunt puțini și conform protocolului trebuie să facă acele lucrări pe care trebuie să le facă. Și acum vrem să extindem acest sistem electronic și vrem să mulțumim tuturor partenerilor care ne-au ajutat, inclusiv din străinătate, partenerilor din mediul informatic, cei care ne-au asigurat aceste platforme și ne-au dat încredere că putem merge și avansa chiar dacă existau probleme la diferite etape. Noi l-am testat în luna aprilie-mai, am înțeles că funcționează, am instruit personalul și cu toate deficiențele astăzi acest sistem este utilizat. Eu n-am să mă refer la faptul că a fost transportul gratuit câteva luni, că am lansat campanii de informare, că a fost creat un cont de donații, că a fost dezinfectat zilnic transportul public, stațiile de așteptare, terenurile de joacă, blocurile locative. Noi nu știam nimeni, absolut nimeni, cu ce se papă această infecție, dar nu noi, sau exact același lucru este valabil pentru mulți alții. În aceeași perioadă, a fost creat centru constructor ca și instituție în perioada pandemică și cea de urgență. Centru de triere cu suportul spitalului numărul 3, Sfânta Treime, din municipiul Chișinău.
Astăzi, ca și filială, care este funcțională, centri de testare, secțiile de terapie intensivă dotate, cu suportul partenerilor din străinătate, cu suportul celor de pe loc. Și noi am făcut public aceste date, sunt date foarte multe. A fost un efort și continuă să fie un efort extrem de mare a tuturor funcționarilor, direcții sănătății, managerii instituțiilor municipale de sănătate, medicii nemijlociți, personalul medical extraordinar pe care îl avem. Și vreau să spun aici un mare, mare mulțumesc tuturor celor care s-au implicat și se implică, agenților economici care au donat și donează în continuare, dotează și în continuare ne oferă suport în această privință. Linia verde, voluntari. Deci, un efort extraordinar depus în această perioadă pentru a face față pandemiei în municipiul Chișinău. Pe fiecare și fiecare vreau să-i mulțumesc în particular. Și spre mare regret trebuie să menționăm că nu am scăpat de aceste lucruri, viața trebuie să meargă înainte, trebuie să ne obișnuim să trăim cu aceste subiecte. Un proiect inedit care a luat foc, în care tot foarte puțină lume credea la început, și eu sunt foarte mândru că noi am putut să avansăm pe această cale și împreună cu echipa, doamna Ctasevici, doamna Daniela Munca, fiind Universitatea Tehnică, mai apoi la Ministerul Educației, la o etapă anumită, peste 300 de profesori, parteneri din sectorul neguvernamental diferiți, am putut lansa proiectul Educație Online, care astăzi este o platformă educațională foarte largă deja și care urmează să fie extinsă, care am filmat practic marea majoritate a lecțiilor. Este o platformă inedită în ambele limbi, apreciată foarte mult și peste hotarele Republicii Moldova. O platformă care astăzi ușor poate fi utilizată ca și alternativă opțională pentru diferite lucruri și studii. Tare mult nu vreau ca să ne întoarcem în mod obligatoriu să studiem doar în baza acestui mecanism și modul, dar vreau să știți că el există și avem milioane de vizualizări astăzi pe diferite rețele de socializare, pe YouTube. Este un proiect care trebuia făcut de mult. Urmează să punem sarcini interactive suplimentare acolo. În fine, profesori peste 300, avizori peste 170, coordonatori, mii de lecții, tot acolo avem platforma e-școală de acces și înregistrare la școală și la grădiniță, platforme care, cum ar fi e-școala dezvoltată integrală în această perioadă și funcțională pe deplin. Acum, structura administrativă a primăriei, elaborarea structurii organizatorice noi. Foarte mult am discutat în această perioadă cu colegii și discutăm în continuare cu privire la planul de dezvoltare instituțională, cu privire la indicatorii de performanță. Pentru prima dată în istoria primăriei municipiului Chișinău avem planuri pe fiecare subdiviziune, cu indicatori de performanță, cu termeni, astfel ca să putem urmări în timp dacă s-au realizat lucrurile. Și trebuie să menționez că da, sunt multe lucruri pe care le-am realizat, sunt multe lucruri pentru că peste cele pe care le-am planificat, sunt unele pe care le-am revizuit pe parcurs, sunt unele pe care nu le-am realizat, dar urmează, în dependență de prioritățile pe care le-am fixat. Avem elaborat structura organizatorică a aparatului primăriei, încă suntem în discuții. Eu am o viziune, colegii mei au unii o altă viziune, vrem ca aceste lucruri să treacă prin dezbatere, avem nevoie de un sistem funcțional. Vreau să vă spun, pentru sinceritate, am crezut că va fi un pic mai ușor. Rezistența pe care am văzut-o, birocrația pe care am văzut-o, corupția pe care o simt, inclusiv până în ziua de astăzi, care am pânzit acest sistem al municipalității, rezistența în unele privințe. Deci, repet, birocrație excesivă prin
punerea actelor sau documentelor în regim de așteptare până nu vii să te rogi la cineva sau nu știu ce. Și acest lucru este foarte grav, după părerea mea. Am învățat din mers, învățăm din mers în continuare, ne ciocnim de situații foarte distincte, situații create, scheme create de ani de zile. De asta structura organizatorică, planurile de dezvoltare instituțională, indicatorii de performanță ne ajută și ne vor ajuta. Asta nu înseamnă că ne protejează. Pentru că până și noi suntem surprinși câteodată de istorii sau situații în care ajungem să fim martori. Ceea ce nu voi accepta, ca să știți, și eu am să revin, pentru că m-a întrebat lumea dacă sunt sau nu sunt satisfăcut de tot ce am făcut în acest an. Am zis, am recunoscut acolo unde am greșit. N-am greșit eu nemijlocit personal. O fi, s-au întâmplat și aceste lucruri. Sunt cât se poate de precaut și cât se poate de atent în ceea ce ține de procesul de administrare. Dar e o mașină birocratică foarte mare. Nu putem urmări până în cele mai mici detalii, chiar și cu protocoale și standarde, ce se întâmplă în teren. Și am avut astfel de situații. Am avut unde s-a surpat asfaltul sau nu a fost suficient porțiunea sau drenajul sau altceva. Se întâmplă. Pentru prima dată avem în istoria municipalității coordonări pe proiecte cu ștampiluțe din partea fiecărei regii. Pentru prima dată ajungem să facem la proiectele municipale expertiză și am să vă demonstrez acest lucru. Cum este utilizat banul public? Cum este folosit? Dacă s-a aplicat suficient strat asfaltic sau s-a pus suficient masă de pietriș așa sau altfel? Pentru că și pentru noi este important că o instituție care nu are supraveghere tehnică, o instituție care nu are astăzi un corp de control, doar noi știm că din cabinetul primarului astăzi se încearcă a gestiona procesul de corp de control, a lucrurilor care se reflectă în teren, că noi nu putem fi prezenți de fiecare dată în fiecare cuțișor al municipiului Chișinău. Dar vom asigura ca lucrurile să se facă calitativ. Iar acolo unde se revine, să se plătească din buzunarul celor care face prost. Inclusiv până la demisie. Iar termenii care au fost într-un fel sau altul încălcați, vor fi sancționați, vă asigur. Și am să vă dau detalii un pic mai târziu. Nu neapărat astăzi. Proiectul structurii noi prevede și crearea Direcției Generale Achiziții Publice pentru centralizarea procedurii de achiziții, Direcția de Infrastructură și Investiții, Direcția de Management a Patrimoniului Municipal, Direcția de Guvernanță Electronică, Direcția de Planificare Strategică, Monitorizare și Evaluare, Corpul de Control și multe alte lucruri care considerăm că sunt importante. În proces de reorganizare sunt direcțiile Educație, Tineret și Sport, aprobat prin decizia CMC, Direcția Generală Asistență și Sănătate Publică, Direcția Municipală pentru Protecția Copilului, Direcția Arhitectură și Urbanism, Direcția Transport, cu suportul colegilor la Green City Lab, a fost contractat un grup de experți, aici am foarte mult de lucru, efectuat o analiză funcțională a Direcției Transport. Raportul este prezentat și planul de reformă urmează să îl înaintăm către CMC, exact ca și în cazul Direcției Arhitectură sau alte. Crearea corpului de control și aplicarea legii în baza reformei Direcției Autorizare și Disciplină în Construcții. Astăzi noi căutăm cum să ajungem să verificăm fiecare lucru în teren. Sunt zeci de proiecte, ați văzut, și sunt bani publici. Și mie, ca și dumneavoastră, îmi pasă foarte mult ca acești bani să fie cheltuiți conform destinației. Modernizarea transportului public. Urmează să discutăm despre opțiuni de reorganizare a direcțiilor și regiilor în această privință. Îmbunătățirea managementului patrimoniului municipal. Pentru prima dată am început să procedem la aceste evaluări. Deci lucruri care nu s-au făcut. Noi încercăm să găsim astăzi contracte de arendă sau evidența bunurilor care sunt. Și ele nu există. Avem situații foarte multe de acest tip. Pentru prima dată a fost făcută tentativa de a pune toate aceste lucruri normalitate, regulamentul gestionarea clădirilor, construcțiilor și încăperilor cu altă destinație decât cea locativă.
Aprobarea listei bunurilor imobile incluse în domeniul public care pot fi transmise inclusiv în locațiune în scopul valorificării potențialului economic al acestora. Știți foarte bine că avem aici, la etajul 1 a primăriei municipiului Chișinău, date pe bani de nimic, de ani de zile. Și iată acum avem toate pârghiile ca aceste lucruri să se schimbe. Regulamente aprobate, revizuite și vom procede ca să facem aceste lucruri corect, așa cum trebuie, cum cere economia de piață. Procesul de limitare a bunurilor imobile proprietate publică a municipiului Chișinău, care urmează să protejeze patrimoniul și valorificarea acestei în interesul locuitorilor municipiului Chișinău. Prin minuni, dispar clădiri, dispar terenuri, decizii care sunt inclusiv astăzi atacate în diferite instanțe. În fine, eu sunt sigur că am pus bazele unor lucruri foarte importante în această privință. Acum, neadmiterea construcțiilor ilegale pe teritoriul municipiului Chișinău și valorificarea corectă a terenurilor municipale. Pentru prima dată, 12,4 hectare de pământ sunt întoarse pe parcursul acestui an municipalității. Asta nu înseamnă că nu avem probleme cu aceste loturi. Iată, toate le vedeți. La circ, în zona Bisericii Sfântul Constantin și Elena, în zona Mircea cel Bătrân și tot așa mai departe. Vor urma aceste procese. Dar să știți că se țin cu dinții. Și au zis că nici într-un caz vom face tot posibil prin instanța de judecată ca să nu puteți adjudeca proprietatea aceasta ca fiind municipală. Atenționez odată în plus și judecătorii care permit în zonele verzi cum s-a întâmplat în cazul restaurantului Doina sau altor, nu fiți parte a acestui dezmăț. Oricum, urmează ca aceste proprietăți să fie întoarse în municipalități. Și vom construi pe ele. Și nu cred că, în pofida opiniei publice, se va face ceva în detriment. Exact ca și în cazul terenul de la Codreanca. Nu cred că dacă se va construi un parc sau un scoar exact în aceste zone unde este prevăzut, conform puzului, că cineva va veni și o va dărâma. Nu cred. De asta nu încercați. 11 șantiere cu probleme în construcție au fost stopate pentru a fi ajustate cadrul legal sau demolate în caz de necesitate. În cadrul grupului de examinare a conflictelor pentru construcții care au fost create, după care au fost unele lucruri nu prea corecte, după părerea mea, ca și finalitate, 27 de ședințe, 25 de cazuri și situații de conflicte, emise recomandări pe 25 de cazuri. Astăzi, ceea ce este foarte important. Pentru prima dată în istoria municipiului Chișinău, noi am mers în exclusivitate ca terenurile funciare să fie cedate, repet, legal, prin licitații publice. Consilierii municipali, pentru că o să ajungem probabil și la buget, cei care au votat un deficit bugetar de peste 600 de milioane lei și noi trebuie să gestionăm și trebuie să-l acoperim, inclusiv în situații pandemice, inclusiv cu probleme de venituri. Peste 250 de milioane de lei erau din acele licitații funciare pe care trebuiau să le organizeze. A fost blocat acest proces până în luna iulie, august, septembrie. Iată că pe data de 20 noiembrie avem prima licitație funciară cu aproximativ 20 de terenuri. Să vedem ce urmează și dacă n-a fost un populism gras, tot felul de interpretări și jonglări cu caracter juridic în această procedură. O să învățăm și aici din mers. Dar vreau să știți că orice tentativă de a înstrăina terenurile municipale altfel decât prin licitații și acordare în continuare prin intermediul planului urbanistic zonal, voi face eu public această informație. Avem 12 terenuri deja la cadastru înregistrate, acolo există alte subiecte. Pe harta GIS sunt amplasate 23 de terenuri. Digitalizăm procesul de elaborare a actelor permisive în domeniul construcțiilor. Avem astăzi ghișeul unic în ceea ce ține de actele permisive în domeniul construcțiilor, intrare, ieșire.
Acum suntem în proces de optimizare a altor procese. Proces de optimizare a altor procese. Ce obosit? Nimic. Avem zeci de acorduri încheiate în această perioadă între diferite entități cu diferite structuri, începând la Camera de Comerț și Industrie, APP-ul, ASP-ul și mulți alții prieteni noștri din România. În fine, vreau ca să știți că în cadrul acestor inclusiv proiecte avem multe lucruri implementate deja, fie că pe partea de infrastructură, fie pe partea de urmărire a ceea ce ține de legalități, fie pe partea de întoarcere terenurilor. Cu fiecare entitate suntem în procese diferite implicate. 12 hărți interactive, străzi, trotuare și marcaj rutier, Ambrozia, care în acest an foarte multă lume a zis că a fost cu totul diferit, deși ne-a luat ca și efort și știți că în rază, nu doar a municipiului Chișinău, în ceea ce ține de raza municipiului Chișinău, ne-am încercat să gestionăm, inclusiv în suburbiile capitalei, dar a fost diferit și mult mai puțin nociv decât anii anteriori. Eu am persoane în imediat apropiere, cu grad de rudenii, care noi avem prieteni care au probleme cu această plantă foarte semnificative și în acest an toată lumea recunoaște că a fost cu totul altfel. Bine, zone de pericol de accidente rutiere, construcțiile problematice, urbanismul, terenurile scoase la licitație, instituțiile de învățământ din capitală, cum și în ce format învață în contextul COVID, harta online pentru monitorizarea locației unităților de tehnică, a regiilor noastre, ca să observați în regim online unde se află cei la X-Rupă sau ceilalți, ce fac. Harta digitală a gheretilor, cele peste 1000 de frumusețe ale municipiului Chișinău, inclusiv în intracartier, la ce este conectat, ce fel de servicii prestează, dacă are contract expirat, dacă are autorizații, dacă ce se întâmplă cu ei acolo. Niciodată aceste lucruri, cum au spus oamenii, n-au putut fi vizualizate anterior. Acțiunile de salubrizare, harta digitală problemelor în ceea ce ține de publicitatea stradală. În fine, asta este ceea ce... Da, documente strategice pentru dezvoltarea Chișinăului. Proiecte și lucruri care am început să le facem în acest an. În fine, eu am vrut să mă refer un pic la ghișeu unic, dar haideți că îl înscriem aici, la, ca și strategie. Deci, ghișeu unic este în proces de implementare și în jur de 70% suntem în realizare. Implică 26.000 de persoane de angajați care urmează să fie uniți într-un singur proces de prelucrare a datelor. Astăzi, acesta este proiectul ghișeu unic cu stadiu de așteptare, exact după modelele internaționale, dar și naționale, unde avem acest serviciu oferit în alte contexte, cum ar fi, nu știu, la registru sau la băncile comerciale. Aici avem de unit 26.000 de persoane de angajați în procesarea petițiilor, documentele interne de management, digitalizarea arhivelor, elaborarea documentelor permisive și multe altele. La prima etapă, așa cum am spus, până la 1 ianuarie urmează să fie implementat în cadrul primăriei municipiului Chișinău, în cea de-a doua etapă în cadrul preturilor, în cea de-a treia etapă în toate subdiviziunile primăriei municipiului Chișinău. Scopul este foarte simplu, operativitatea, mai puțină birocrație, transparență, excluderea corupției. Avem pe partea de preluare a sistemelor de e-management, e-petiții și tot așa mai departe, resurse umane, deja toate aceste instrumentare electronice la primărie, urmează să conectăm partea fizică cu cea electronică, să instruim personalul și să procedem în acțiune. Elaborarea documentației de urbanism.
Strategia de dezvoltare și planul general urbanistic. În ceea ce ține de strategia de dezvoltare, suntem în proces, plin proces astăzi de lucru împreună cu colegii de la Moscova, din Federația Rusă. Au fost anchetați mii de persoane, 50 de grupuri formale de experți. Avem peste 400 de pagini astăzi un document cu obiectivele pe termen scurt, mediu și lung. Urmează să avem săptămânal și probabil că aici, așa cum am zis, mă voi conecta în regim manual să gestionez situația, pentru că sunt foarte multe documente cu caracter strategic care urmează să fie definitivate și puse pe rol. Sunt scenarii de dezvoltare a municipiului Chișinău, sunt proiecte prioritare pentru municipiul Chișinău, sunt proiectele economice pentru municipiul Chișinău, sustenabilitatea și având ca bază acele lucruri pe care trebuie să le facem. Am zis, în acest an a fost aprobată strategia Chișinău Oraș Verde, unde avem foarte multe proiecte care vor deveni parte componentă a planului de acțiuni multianual, începând cu 2021. La fel, planul urbanistic general. Am văzut că tot populismul din Consiliul Municipal Chișinău s-a ciocnit de faptul că partea română, cel mai probabil, va renunța să ne financeze în această prevință. Și urmează să identificăm sursele de finanțare. Mie îmi pare foarte rău că atât executivul, cât și legislativul din municipiul Chișinău s-a mișcat foarte greu și a pus tot felul de blocaje în această privință. Dacă este așa, ne uităm că nu vrem să oferim capacitate și posibilitate colegilor să ne acorde suport pentru 10 milioane de lei cu integrarea digitalizată a tuturor soluțiilor bazate pe aceste acorduri pe care le au Moscova, București între ei, vedem că aici un grup de oameni localizat în Consiliul Municipal Chișinău, dar și executivul, pentru că și acolo avem unele probleme cu picioare lungi, au făcut tot posibilul ca acest lucru să nu fie realizat. Noi am primit scrisorile prin care partea română ne spune că vrea să renunțe, ținând cont că aceste pur și simplu abordări nu sunt nici serioase și nici corecte. Și mi-e pare foarte, foarte rău că din cauza unor irresponsabili acest lucru nu se va întâmpla. Vom planifica bani din bugetul municipal. Bine? Cheltuim banii publici pe care putem să-i orientăm pentru piste pentru bicicliști, pentru trotuare, drumuri. Ca să ne imaginăm, deci această sumă ne-ar fi suficientă ca să amenajăm probabil trotuarele pe Alba Iulia, cap-coadă. Dar îi vom arunca noi împreună cu alți bani care trebuie să-i suplimentăm. În fine, pe PUS Centru a fost efectuat auditul PUS Centru și elaborat planul de actualizare a PUS Centru Chișinău Proiect, Ministerul Culturii au contractat experții, de asta se ocupă Direcția de Arhitectură în prezent. Elaborare și aprobare PUS Mesager și Parcul la Izvor sunt în proces. Regulamentul privind publicitatea stradală se ocupă Direcția Arhitectură în prezent împreună cu Direcția Juridică. Au fost mai multe tentative de codul de design a fațadelor să fie elaborate de comitete diferite de experți. Au fost prezentări în această privință. Sunt diferite opinii în acest sens. Vreau să conectăm cât se poate de larg pentru că acest cod să fie dezbătut și pus în aplicare ulterior, după aprobare. Regulamentul cu privire la superficie, acum suntem în proiect de amenajare, proiectarea a amenajării parcurilor centrale, grădina publică Ștefan cel Mare și alte planuri de dezvoltare a parcurilor Valea Morelor, Valea Trandafirilor, Parcul Ciocana, Dumitru Rășcană. Suntem un pic în întârzierea planificată, îmi pare foarte rău, dar asta este situația în prezent. Încă din mai am pus și am solicitat ca aceste lucruri să avanseze cât se poate de rapid. Îmi pare că unii tergiversează în mod intenționat aceste proiecte. O să ne clarificăm pe intern. Planul de acțiuni pentru implementarea soluțiilor pentru transportul inteligent. Aici avem mai multe lucruri legate de parcări și legate de etichetarea electronică legate de alte soluții care sunt în proces de lucru. Îmi pare rău că avem o întârziere în această privință.
Eu sper că vom putea depăși toate aceste situații cât se poate de curând. Modernizarea la piața centrală. A fost lansată proiectarea modernizării pieței centrale. Astăzi ați văzut tot Shanghai-ul care era prin prejur, o bună parte din el a fost evacuat. Nimeni nu credea că se poate întâmpla, inclusiv curățenia asta care era prin prejurul pieții. Deci sunt acțiuni lansate în vederea amenajării parcărilor în fața pieții centrale, pe porțiunile armenească, Tighina și Nemijlocit Varlam. Lucrările de proiectare, este contractat Chișinău proiect ca și câștigător al licitației, un proiect de 3 milioane de lei, urmează să fie făcute toate detaliile în câteva luni, după care venim la Consiliul Municipal Chișinău ca să realizăm aceste lucruri. Amenajarea terenului din cărbunarilor pentru locurile de vânzare angro și redirecționarea camioanelor de pe strada Calea Basarabiei spre cărbunarilor. Mai mult decât atât, repet, chiar astăzi am discutat despre faptul că trebuie să identificăm soluții pentru amenajarea nemijlocită a terenurilor și piețelor teritoriale, sectoriale. Ținând cont de faptul că am avut probleme în acest sens cu piețele care sunt private. Harta investițională a municipiului Chișinău, deci împreună cu diferiți experți, astăzi suntem în proces de lucru, a fost determinată sarcina tehnică, avem mai multe strategii, avem mai multe concepte, în baza acestor concepte, inclusiv conceptul Chișinău oraș verde, avem mai multe documente și viziuni, concepte de dezvoltare. Urmează să vedem ce facem pe partea de investiții, fie că acestea sunt comerț, economie, multe alte lucruri. Serviciul municipal de parcare. Aici urmează să fie definitivate toate ideile în această privință prin crearea și întreținerea bazei date GIS cu privire la locațiile de parcare pe teritoriul municipiului Chișinău, aplicarea regulamentului de gestionare a parcărilor cu plată, promovarea politicilor în domeniul parcărilor, gestionarea parcărilor de agenții și cu agenții economici, gestionarea fondului municipal, dar și multe altele. În proiecte care sunt acum lansate pe final de an, este vorba despre strada Ion Creangă, ne-am referit recent la ea. Urmează, chiar astăzi dimineața au fost multe activități în această privință realizate, urmează să vedem care lucrări pot fi făcute până la sfârșitul anului și în iarnă nemijlocit. Licitația a fost câștigată, licitația este până în, și lucrările ca și termen sunt până în martie 2022, eu cred că va fi mai devreme. Referitor la strada 31 august, iarăși suntem pe final, ne-a luat foarte mult timp, spre mare regret, actualizarea proiectelor, gestionarea, coordonarea lucrărilor în această privință, dar sper eu să fie o stradă foarte frumoasă pe viitor. În fine, pe partea de transport, pe lângă autobuze, trolebuse, linii și căi dedicate, concepția cu privire la deci utilizarea bicicletelor în municipiul Chișinău, se lucrează pe partea de centru de control și monitorizare a traficului, crearea serviciului municipal de parcare, așa cum ziceam, elaborarea strategiei de implementare a transportului inteligent, dar și multe alte lucruri. În zilele trecute am fost în discuții cu Visa și cu Mastercard pe partea de etichetare ca și proiecte pilot pentru un număr de 20 de autobuze și trolebuse în această privință. În fine, a fost aprobată strategia cu privire la, sau conceptul, haideți să spunem așa, și lista proiectelor investiționale în municipiul Chișinău. Consiliul Municipal a aprobat acest lucru și aici avem și amenajarea spațiilor de parcare, modernizarea rețelei de iluminat, despre care vom vorbi în scurt timp, construcția trecerilor subterane de pietoni,
Ne întreba de subterana de la Ismail, este parte componentă aici, asta înseamnă că va dura, noi am avut un alt concept la începutul anului, în fine ne-am bucat de alte lucruri, sper eu că putem la fel de repede să soluționăm. Managementul deșeurilor, amenajarea parcurilor, valorificarea bunurilor funciare, taxarea electronică și ne propunem ca să relansăm relațiile de cooperare dintre primărie Chișinău și mediul de afaceri. Ne propunem o altă abordare, am zis, pentru anii următori. Este vorba despre politica investițională multianuală, inclusiv pe programe, cum ar fi drumurile, trotuarele, sistemul de parcări și toate aceste proiecte prioritare să fie examinate și analizate și încadrate în planurile urbanistice zonale cu valorificarea plenară a zonei, deci nu cu construcții de astea haotice. Și eu sunt sigur că putem împreună să reușim. Pe viitor, grija față de locuitorii municipiului Chișinău va fi una prioritară. Și vă asigur, Chișinău urmează și va continua să fie un mare șantier. În acest sens ne cerem scuze pentru acele, să spunem așa, lucruri care nu sunt atât de confortabile în trafic sau pietonale sau în zonele verzi unde v-ați plimbat până acum și sunt în reparație. Dar facem tot posibilul ca lucrurile să fie finalizate cât se poate de rapid, calitativ, și eu sunt sigur că doar împreună putem să reușim. Să facem din Chișinău un oraș în care să vrei să trăiești, să vrei să rămâi, să vrei să-ți chemi prietenii, fie că sunt din regiuni sau de peste hotare. Haideți! Urbanistic general. Să înțelegem că el va fi elaborat doar de compania din Rusia și deja cu o contribuție din bugetul municipal? Nu. Compania din Rusia, companiile din Rusia și institutele care sunt implicate sunt preocupate de strategia de dezvoltare a municipiului. Un concept. PUG-ul este următoarea etapă care trebuia să preia în cadrul acestui consorțium acest concept, dar, repet, cu un comitet de supraveghere local, în care fac parte de la stânga la dreapta diferiți experți. Am fost atenționați că în cazul acestei abordări neserioase, ei își retrag finanțarea. Cine? Românii. Românii, dar rușii? Sunt distincte documentele. Deci dacă dumneavoastră, haideți să spunem așa, între palton și vestă. Era o discuție că erau două companii, una din Rusia și una din România, care să elaboreze planul urbanistic general. Strategia de dezvoltare a municipiului Chișinău este ceea cu ce se ocupă Federația Rusă și ei au avansat foarte mult în această privință să ne ajute. Avem foarte multe discuții, deja este un document de peste 400 de pagini cu tot felul de soluții. Planul urbanistic a municipiului este un alt document care urmează să fie actualizat. V-am spus ce avem în prezent, am zis că îmi pare rău dacă va trebui să cheltuim banii pe care i-am pierdut din... Anul viitor s-ar putea să avem un astfel de document? Există bani în bugetul municipal? Vom planifica banii în bugetul municipal. Despre pasajele subterane. Au fost reparate o bună parte dintre ele, totuși... Nu, o bună parte dintre ele. În 7 am început reparația. 3 sunt în proces de finalizare acestor reparații, altele vor fi în scurt timp reparate. Cele care sunt sau au fost reparate, în continuare, persoanele cu dizabilități nu au acces la ele pentru că rampele sunt prea abrupte. Când planificați să faceți în așa fel încât persoanele care merg în scaun cu rotile să poată trece prin pasajul subteran? Am văzut diferite opinii în această privință, credeți-mă că ies și cei din domeniul respectiv. Sunt locații unde chiar și lifturile destinate persoanelor cu dizabilități nu pot soluționa aceste probleme. Vor fi identificate pasajele cu cel mai mare flux și cu cele mai mari necesități și acolo vom plasa aceste soluții. Lifturi, altă soluție nu avem. De altfel, trebuie să ieșim cu scările din pasaj, trebuie să le extindem
dublu la dimensiunile care le-au. Cunoașteți care este randamentul pe pantă, care este accesibilă pentru persoanele cu nevoi speciale. Apropo, deja, nu știu dacă am telefonul, eu v-aș arăta, că este pentru prima dată în istoria municipiului Chișinău când în zonele, în proiectele de reabilitare, deci coparticipă un grup nemijlocit de persoane cu nevoi speciale, începând de la cei cu deficiențe locomotorice și finalizând cu alte deficiențe, când suntem în proces de implementare a proiectului sau finalizarea lucrărilor. Și ați văzut că inclusiv pe aleea Mircea cel Bătrân, pentru persoanele cu deficiențe locomotorii, sunt create toate condițiile în ceea ce țin de alei. Asta nu înseamnă că astăzi am rezolvat toate problemele de accese, pentru că până astăzi, absolut nimeni, în general, nu se preocupa de aceste subiecte. Licitația cu autobuzele, cele 100 de autobuze din Belarus, din câte știu, rezultatul licitației a fost contestat de una dintre companiile care a participat. De toate. Poftim? Toate între ele. Uh-huh. Noi am avut 4 companii. Da. Deci, câștigătoare Isuzu, am avut altă companie, Mazu, Otocaru și BMC. Toate între ele s-au contestat. Uh-huh. Deci, toate au contestat Isuzu, după care altele au contestat Mazu și tot așa mai departe. E o veselie acolo întreagă, dar ANSC se ocupă, este grupul de lucru. Dar când agenția pentru contestarea... Au termeni stabilite de legislație. Vrem să vă întrebăm despre lucrările care sunt făcute în capitală. Sunt unele proiecte care sunt în întârziere. De exemplu, trotuarele de pe Pușkin, de pe Bodoni. Nu sunt deloc în întârziere. Trotuarele vreau să fie... Anterior spuneați că vor fi gata până la ziua. Anumite porțiuni. De ce se întâmplă acest lucru? Ce anume? Se vor fi date în exploatare mai târziu. Până la sfârșitul anului trebuie să fie date în exploatare deci șantierele care sunt astăzi în lucru. O să fie. Am zis de anumite porțiuni. Presa a interpretat diferit. Da. Aleea de pe Milescu Spătaru era făcută o expertiză pentru că acolo vopseaua s-a deteriorat. Sunt gata rezultatele? Aleea de pe Milescu Spătaru sau Mircea cel Bătrân? Mircea cel Bătrân. Avem 2 expertize acolo făcute. Care sunt rezultatele? O să vă spunem în cel mai scurt timp. Sunt 2 expertize independente făcute și pe partea de vopsea și pe partea de cum se numește, de stratul asfaltic și drenajul care este făcut acolo. Dar dacă sunt gata rezultatele, de ce să nu sunt făcute publice? Păi nu am cum să vă le fac acum publice, ele sunt la mine în calculator. Astăzi a venit ultima versiune, am dat și colegilor din cabinetul primarului să facă cunoștință și să vină cu concluziile de rigoare. Să știe cine va reface aceste lucrări? Deja sunt refăcute de regiile respective aceste lucrări, cei care au intervenit cu mașini de mare tonaj pe aceste porțiuni, iar urmează să fie definitivate și concluziile pe alte componente. Este un proiect în capitală care, din păcate, nu are un rezultat. GPS-ul într-o leguze, după o lună de zile, acesta nu mai există. Va fi reluat acest proiect? Care este continuitatea? Eu am să rog colegii mei să facă o publicație specifică în acest capitol, pentru că acolo nu este tot așa cum se interpretează. Deci avem agenții economici care au vrut să se bage în etichetarea electronică, să fie cumva privilegiați, asta este părerea mea. Și mai sunt aspecte legate de componenta de funcționalitate a acestor GPS-uri, fie că pe trolebuse, fie că în parcul urban, de autobuze. O să vină, pentru că sunt 2 companii distincte, dacă vreți să le numesc, este Media Security și Decartu, în care avem probleme, 1, de integrare, 2, pe partea de funcționalitate. O să vină colegii mei, suplimentar, cu detalii în această privință. Dar haideți să nu dăm preferință unui agent economic sau altui agent economic și să punem în defavoare primăria municipiului Chișinău în acest sens. Luăm toate, absolut toate, deci componentele, le examinăm pe toate, după care venim concluzii. În cazul mass media. Avem 2 străzi în capitală, care, cel puțin 2 străzi pe care noi cunoaștem, care nu au canalizare. O porțiune de la Lev Tolstoi, câteva case nu au, chiar în centrul capitalei, pe Bătăria Veche. Din câte eu cunosc, mai sunt și astfel de străzi în care până în ziua de astăzi nu au fost conectate la rețeaua de canalizare și apeduct. Planificați să faceți astfel de lucrări acolo? Sunt sute de străzi unde avem astfel de probleme, nu 2. Am zis că la sistemul pluvial sau sistemul de canalizare municipal nu sunt conectate și sunt de formă făcute străzi cum ar fi Gheorghe Asache. Deci nu plecăm foarte departe. Străzi importante.
Nu plecăm acolo unde constructorul și-a făcut de cap și a construit blocuri ilegal sau la limita legalității, care au fost date în exploatare și care trebuie făcute nu de municipalitate aceste lucruri, dar de agenții economici. Eu mă refer la sectoare unde casele în capitală, oamenii stau cu WC-ul în curte pentru că nu au canalizare. Da? Avem sute de astfel de... Și când planificați o intervenție acolo? Păi planificăm, le luăm pe toate la rând, așa. Veți reuși? Dacă mergeți acum în centru, de exemplu, pe strada Zaichin, veți găsi că nu sunt canalizare. În centru. Sau în altă parte. Noi am mai făcut săptămâna trecută un subiect, ultima întrebare, pe Stradela Milescu-Spătaru, în sectorul Ciocana, pe la strada industrială. Acolo drumul practic este impracticabil. Noi am încercat să luăm legătura cu pretura sectorului, nu ne-a reușit. Vrem să știm dacă municipalitatea cunoaște despre problema oamenilor de acolo, dacă planificați să interveniți măcar cu o reparație curentă sau poate cu una capitală. Noi vom face un program de reabilitare a infrastructurii pietonale și rutiere în această privință. Și în ceea ce ține de canalizare, eu vreau ca să știți, și revenind la strată de carosabil sau trotuare. Deci, peste 90% din infrastructura curților blocurilor locuite este deteriorată. Deci nu putem numi astăzi o adresă sau altă adresă, pentru că nu este diferență între aceste adrese foarte mari. Iar dacă mă întrebați de care sunt cheltuielile pentru a interveni aici mâine și a face aceste reparații, sunt de miliarde, nu lei. Pentru că nu s-a făcut nimic, ani de zile. Pentru că e ca după un bombardament și la Mircea cel Bătrân, 3, și la Milescu Spătaru, unde spuneți dumneavoastră, și la Florilor, și la Teilor, și tot așa mai departe, peste tot. În tot orașul, infrastructura este aceea care este. Și noi intervenim peste tot. Unde putem? Începând cu plombările, finalizând cu străzile, reparații, trotuare, v-am arătat. Zeci de ani de zile n-a făcut nimic. Bulevardul Moscovei, cum a fost făcut pe timpul lui Papa Rovodă? Și așa a rămas până în ziua de asta. Până nu ne-am apucat să le reabilităm. Albișoara, de peste zeci de ani, nu sunt alte străzi? Și sunt alte străzi, sigur, industrială. Sau multe altele străzi care sunt în municipalitate. București, haideți să mergem pe trotuare să vedem ce se întâmplă. Nu ne ducem foarte departe. Sigur că da. Le luăm pe toate, rând, cap, coadă și mergem împreună să reparăm, să facem, să construim. Nu să distrugem, nu să furăm, așa cum s-a făcut anterior, dar să construim. Apropo despre scheme, spuneați că a venit la primărie, ați descoperit mai multe scheme în structurile din primărie. Din câte noi am reușit să vedem, practic la majoritatea direcțiilor sau întreprinderilor municipale au rămas aceiași oameni. Nu au fost făcute remaliere, ca să înțelegem. Nu știu ce ați reușit dumneavoastră să vedeți. Avem viceprimari noi, avem un cabinet nou, avem șef de direcții noi. Avem concursuri anunțate. Haideți să vorbim la propriu. Deci acolo. În unele direcții, de exemplu, la... În unele, da. Păi... A rămas aceeași oameni. O să ajungem până la fiecare direcție. Unele acolo unde fac față au rămas, unde nu fac față, nu o să rămână. Da? Pretorii. Inclusiv pretorii. Unul a zburat, urmează să vedem ce facem cu ceilalți. La ce etapă se află proiectul Centura Chișinăului și parcările din Chișinăul de mâine? Pe Centura Chișinăului, astăzi am zis, este un proiect național. Centura Chișinăului implică 6 sectoare. PC1, astăzi se lucrează, segmentul numărul 1. Este vorba de acea porțiune în care trebuie să fie finalizate lucrările până la finalul anului. Pe segmentul 2 și 3. Sunt astăzi în proces de negociere, noi suntem în discuții cu guvernul permanent, repet, pentru că este vorba despre drumul național M2, toate aceste porțiuni, și urmează să fie partea, componenta pachetului de 300 de milioane de euro, care urmează să fie aprobat sau negociat ca finalitate cu Banca Europeană pentru Reconstrucție și Dezvoltare. În ceea ce ține segmentul 4, 5, 6, aceste segmente trebuie proiectate, în special segmentul 5, care, de facto, este un segment unde trebuie să fie făcute exproprieri foarte multe și acest lucru este imposibil, după părerea mea, în 3-4 ani de zile. Ceea ce am propus noi și va fi un proiect pentru anul viitor, propus Consiliul Municipal Chișinău, este să începem cu
cu reconstrucția străzii Transnistrie Industriale până la Lunca Bucului. Deci o stradă care ar putea astăzi înlocui segmentul numărul 5, nu prin standardul de segment de centură, unde poți să te deplasezi cu viteza Y sau Z, dar ca alternativă pe termen mediu și lung. La începutul acestui an spuneați că în luna martie va fi mutată locația primării. Totuși, când veți muta sediul? Vom muta sediul cu certitudine. N-am renunțat la această idee. Am considerat că nu este prioritară pentru acest an, începând cu luna februarie, atunci când am văzut situația legată de pandemie. Mai mult decât atât, că mai mult de jumătate de an am lucrat cu toții prin Zoom-uri și la distanță. Dumneavoastră, probabil, trebuie în instanță finală să vă documentați suplimentar. Primăria nu permite sau dezaprobă organizarea evenimentelor. Ele doar sunt notificate la primărie. Așa este legea. Deci, se depune un document prin care pur și simplu se notifică că va fi organizat un eveniment sau altul și nu se solicită aprobarea sau dezaprobarea primăriei municipiului Chișinău la această revizie. Altele? Ce să facă primăria? Păi am avut proteste diferite. Am făcut proteste și stânga și dreapta în scoarul Teatrului de Operă și Balet. Ce se întreprinde primăria? Păi ce trebuia să... Dacă, ce mă întrebați dacă interveneam atunci peste limita competențelor, când a făcut Renato Usati sau Maia Sandu sau altcineva. Exact aceeași lucru și aceeași abordare este pentru toată lumea. Noi suntem notificați, atât aici este limitată competența noastră. Altceva? Nu? Eu sper că sunteți satisfăcuți de lucrurile care se fac în Chișinău, se fac multe. Asta nu înseamnă că le acoperim pe toate. Nici nu putem să le acoperim pe toate. Pentru că la ceea ce am găsit, repet, avem de muncit foarte mult. Noi suntem gata să muncim, echipa este gata să muncească, 24 de ore, 7 zile în săptămână, tot anul împrejur. Și așa o și face, ca să știți. Pentru prima dată în istoria municipiului Chișinău, sănătate multă vă trăiesc. Aveți grijă dumneavoastră.